Salut fete și băieți, eu sunt Cosmin, după canalul Cosmin 16. Azi avem vlogling 3 și avem o provocare de la... Cum văd bine, da. Avem o provocare de la Dacian și altele 2003. O să avem linkul în descriere jos. În fine, da, o să-l zic și aici, dar asta nu e bai și în fine. Bun, este... cum să zic eu... canalul este Dacian și altele 2003 și cam atât. Am dat provocarea ca să mă spăl pe dinți cu pastă cu muștar. Muștar. Așa nu se vede așa. Spune să punem cu pastă de muștar și pastă de dinți. Bun. Și adică mi-a dat la antrenamente, dar asta nu e cazul. I-am zis că nu-ți fac pasta și alte chestii de astea, dar am zis că până la urmă hai să fac ce mi-e chestii de astea și de astea. Haideți să încercăm. Ia. Am să put fucking shit. Aoleu. Da, aoleu. Doamne. Are un miros oribil, dar e... Nu-mi place, așa să încerc. Aoleu! Să știu... Bine, așa. 1, 2, 3. Oh, ce gust ciudat are! Și cam asta a fost. În fine, bun, și ăsta a fost episodul din provocarea și cam atât. Da. Asta a fost episodul. Cam atât pentru primul episod. Am atât pentru primul episod. Asta a fost. Dați like, subscribe la episod și cam atât. Bye bye.